Popescu, Puțuri. Ce Puțuri? Pseudonim. Și de unde ești de fel? Pașcani. Pașcani? Pașcani. Ce mică e lumea, mă băiete. Și eu sunt din Pașcani. Posibil. Al cui ești din Pașcani? Cum îl cheamă pe taică tău? Petrache Popescu. Polițistul? Plutonierul. Am fost colegi de liceu. Posibil. Ce mai face Petrache? Pensionar. Asta e viața, toți îmbătrâni. Și tu ce învârți pe acolo, pe Pașcani? Pescar. A prins pește. Provizoriu pescuiesc prin părțile prutului. Aha, aha. Și ce faci cu peștele? Prăjesc peștele pe frită pentru protocol. Pentru cine? Pentru politicienii pofticioși. Ce dracu? Ăsta vorbește numai cu litera P. Auzi, mă, mai e pește în prut? Puțin. Aha. Tu ce prinzi? Păstrugă, pălămidă, porcușor, păstrăviori, peștișori. Da, toate cu P, sigur că da. Dar dacă nu-ți place peștele, tu de mâncat ce mănânci? Prefer pârjoale, pastrama, piftie piperată, da. Și pui pane. Ajunge și de băut? Pălincă, piperment, pelin. Prăjitură bișnești? Plăcinte, papanaș, pandișpan, profiterol. Bravo, mă. Auzi? Lămurește-mă și pe mine, mă băiet. De ce vorbești numai cu litera P? Poftim? Ce-i dă mine și de...